Bună din nou și bine ați revenit la un nou videoclip. Înainte să începem, vreau să-mi cer scuze pentru vocea mea din clipul ăsta și din cel de săptămâna viitoare, pentru că le filmez unul după altul. Sunt răcită copză, asta este, nu prea am oxigen în creier, dar va trebui să lucrăm cu ce avem. Astăzi vreau să fac ceva foarte curajos și foarte nesăbuit din punctul meu de vedere și anume vreau să vă anunț în mod oficial că în decembrie plănuiesc să citesc 12 cărți. Vreau să am acest proiect care se va numi The 12 Books of Christmas. Știu că, în general, 12 Days of Christmas se sărbătoresc după Crăciun, dar mi s-a părut că sună drăguț, sinceră să fiu. Practic, așa cum v-am zis, vreau să citesc 12 cărți în luna decembrie. Unele vor fi mai subțiri, altele vor fi mai groase, unele vor fi Christmas, altele nu. Nu fac chestia asta ca să-mi ating targetul pe Goodreads, deoarece stau binișor, în sensul că ar trebui să mai citesc doar vreo 4 în total, dar pur și simplu vreau să văd dacă pot să fac chestia asta, să mă împing pe mine însă, să încerc să citesc mai mult. Există însă și două surprize în acest videoclip. Prima surpriză este faptul că la un moment dat va exista un concurs pentru una din cărțile pe care vreau să vi le arăt și în al doilea rând veți vedea că vă voi arăta doar 10 cărți, nu 12 și dacă vreți să aflați ce e cu celelalte două, stați până la final. Zic să începem cu cărțile non-Christmassy, pentru că nu vreau chiar să mi se acrească până la Crăciun. Prima carte pe care vreau să o citesc în decembrie este Prizonieră în pânza de păianjen de David Lagercrantz, al patrulea volum din seria Millennium. Așa cum știți, mie seria Millennium, scrisă de Stieg Larsson, mi-a plăcut extraordinar de mult. Sunt tare curioasă dacă ăsta, care este scris de un alt autor, o să-mi placă la fel de mult. Mă aștept să fie un thriller foarte rapid și foarte dramatic, așa că sper să mă prindă. A doua carte pe care vreau să o citesc în decembrie este Antidotul de Cristina Boncea, a treia și ultima carte din seria Octopussy. Am primit cartea asta de la Cristina la Gaudeamus cu autograf și mulțumesc foarte, foarte mult Cristinei. Așa cum știți, mie Octopussy mi-a plăcut surprinzător de mult. Bex nu atât de mult cum aș fi vrut, dar am înțeles de la Cristina că asta din nou crește în dramatism și din nou se întâmplă mai multe lucruri. Așa că sunt tare curioasă să văd cum o să se termine seria. Vă zic în ianuarie cum mi s-a părut. A treia carte și din nou un mic spoiler pentru book haul-ul de la Gaudeamus este Dragoste la $17.50 de Charles Bukowski. Bukowski este un autor pe care vreau să-l citez de foarte multă vreme și mi se pare că această colecție de povestiri scurte este un foarte bun punct de început. Cartea a apărut la editura Polirom și eu am primit-o de la cei de la Polirom. Rămâne de văzut exact cum o să mi se pară și dacă autorul ăsta o să mă prindă sau nu. A patra carte nu o să fie o surpriză pentru nimeni, este cartea pe care îmi doresc cel mai mult să citesc anul ăsta și este vorba de Zgomotul Timpului de Julian Barnes. A apărut la editura Nemira, pe care din nou eu am primit-o cadou de la cei de la Nemira. V-am mai povestit de cartea asta în unboxing-ul de acum vreo două săptămâni, precum și în primul clip de anul ăsta cu cărțile pe care vreau să le citesc în 2016. Nu poate să se termine 2016 fără ca eu să citesc cartea asta. Mai ales dat fiind că o carte pe care am citit-o de Barnes anul acesta mi-a plăcut mai mult decât vă voi putea spune vreodată. Ultima carte non-Christmassy pe care vreau să citesc în decembrie este Still Alice de Lisa Genova, o carte de care mi-e foarte teamă, dar pe care vreau să o citesc neapărat. Este despre o lingvistă care suferă de Alzheimer. Așa cum probabil unii dintre voi știți, eu fac lingvistică și din păcate am cazuri în familia mea de persoane care suferă de așa ceva, așa că va fi o lectură extraordinar de dureroasă, sunt convinsă de asta. Filmul, pe mine cel puțin, m-a făcut praf, sunt convinsă că o să fie și mai rău la carte, dar vreau să citesc. Și acum să trecem și la cărțile Christmassy, așa cum v-am zis, nu vreau ca toate să fie genul ăsta, dar vreau să am my share of Christmas, ca să zic așa. Prima carte pe care vreau să vă arăt este Pinguinul care voia să afle mai multe de Jill Tomlinson, apărută la editura Nemi, imprintul celor de la Nemira. Eu am mai citit Bufnița care se temea de întuneric din aceeași colecție și mi s-a părut una dintre cele mai drăguțe cărți pe care le-am citit vreodată, cred. Sunt convinsă că și asta o să fie foarte nice. Este o carte foarte, foarte scurtă, după cum puteți vedea, probabil o să-mi ia cam 40 de minute, dar este atât de cute, de-abia aștept. Să rămânem în zona pinguinilor și să vă spun și care este concursul din acest videoclip. Am aici Puf, Pinguinul Rătăcit, o poveste de Crăciun de Roxana Truța, carte pe care am primit-o de la Roxana și mulțumesc foarte mult. Partea bună este că nu am o singură carte de la Roxana, am două și una dintre voi va ajunge la voi. Sunt convinsă că asta este genul de carte foarte, foarte potrivită pentru copii, dacă aveți în familie frați, surori sau voi înși sunteți mai mici. Sunt convinsă că o să fie o lectură foarte, foarte cute. Deja am văzut destul de multe recenzii pe blog-uri și pe alte canale de YouTube pentru această carte și sună foarte bine. Din nou este o lectură scurtă, deci este numai bună pentru proiectul meu. Dar dacă vreți să câștigați și voi această carte, tot ce trebuie să faceți este să îmi spuneți în comentarii că participați și că vreți să o câștigați. Aveți timp să faceți chestia asta până pe 12 decembrie, sunt peste două sâmbete, ca să zic așa, la 23:59. Și
Se pare o carte foarte frumoasă, ilustrațiile sunt absolut superbe. Uitați-vă un pic. Eu n-am vrut să o citesc pentru că este un proiectul de 12 Days of Christmas, dar sunt absolut superbe și ilustrațiile și cartea. Look how cute! Ok. Sunt convinsă că va face un cadou foarte, foarte frumos dacă aveți copii în familie sau printre prieteni. A treia carte Christmas-y pe care vreau să o citesc este Cadoul de Cecilia Ahern. Mă și imaginez deja stând în vârful patului cu o carte foarte siropoasă și legată de Crăciun. Știu că nu este neapărat cea mai de calitate lectură, ca să zic așa, însă mie știți deja că îmi place Cecilia Ahern foarte mult. Nu am citit această carte deocamdată, așa că mi-ar plăcea foarte mult să o citesc în decembrie. Și ultimele două cărți pe care vreau să le citesc în preajma Crăciunului nu sunt neapărat Christmas-y, dar pe mine mă duc mereu cu gândul la Crăciun. Nu o să fie din nou o surpriză pentru nimeni, acești doi monștri, și anume Harry Potter and the Philosopher's Stone și Harry Potter and the Chamber of Secrets, edițiile ilustrate. Deși pe asta am primit-o anul trecut de Crăciun și pe asta mi-am dat-o cumva o lună, încă n-am apucat să le citesc și vreau neapărat să fac chestia asta în decembrie 2016, din nou mă și văd stând în vârful patului, în preajma Crăciunului, mâncând cozonac și bând ciocolată caldă și citind Harry Potter, yummy! Așa cum v-am zis, vreau să vă arăt doar 10 cărți din cele 12 pe care vreau să le citesc în decembrie, nu pentru că nu m-am hotărât care ar fi cealaltă două, dar pentru că vreau să vă rog pe voi să mi le alegeți. Așa cum am observat în ultima vreme, mereu îmi faceți recomandări de cărți și din păcate foarte rar se întâmplă chiar să ajung la ele, dar așa cum a dovedit Flor pentru Algernon, de exemplu, în momentul în care fac chestia asta ies niște lucruri geniale. Așa cum am hotărât să citesc două cărți pe care voi mi le recomandați. Povestea stă în felul următor. Aș vrea să-mi spuneți în comentarii ce carte mi-ați recomanda și de asemenea să vă uitați la ce alte comentarii sunt, iar dacă vedeți că altcineva a recomandat o carte pe care mi-ați recomandat-o și voi sau care vi se pare o idee bună, dați un thumbs up. Cele două comentarii cu cele mai multe thumbs up-uri vor fi cărțile pe care eu le voi citi în luna decembrie. Are sens? Eu zic că da. Oricum, ideea este să lăsați-mi în comentarii cărțile pe care ați vrea să le citesc în decembrie, thumbs up ca să știu ce anume să citesc, și ăla vor fi cele două cărți pe care eu le voi adăuga la The 12 Books of Christmas. Să recapitulăm în comentarii două lucruri. În primul rând, dacă participați la concursul pentru Puff și în al doilea rând cu recomandările de cărți pe care vreți să mi le lăsați. Dacă vreți și să participați și să-mi lăsați o recomandare, același coment nu este absolut nicio problemă. Numai să specificați chestia asta. Asta a fost tot pentru clipul de astăzi, mulțumesc mult că m-ați urmărit din nou, dacă v-a plăcut dați un thumbs up și de asemenea nu uitați să vă abonați apăsând butonul de subscribe de mai jos, pentru că săptămâna viitoare voi pune book haul-ul care este absolut nerușinat în această toamnă și peste două săptămâni urmează recomandări de cadouri de Crăciun și tot așa. În general îmi place foarte mult decembrie din punctul de vedere al clipurilor pe care le postez pe canalul ăsta, așa că sper să vă placă și vouă. Până săptămâna viitoare nu uitați să citiți cât se poate de mult, să-mi spuneți și mie ce mai citiți. Bye!